side. Salutare lume, eu sunt Cookie Guy și acesta este primul episod din seria cu Free Fall Tournament. Free Fall Tournament este un joc care a fost votat și aprobat în Steam Greenlight, deci va apărea în curând pe Steam. Dar până atunci o să joc pe site-ul lor, site-ul mamă original, și o să vă las link-ul în descriere dacă vreți și voi să jucați. Să începem! KS. Nade KS. Sușițe pe aici. O să capturez pe... Nu? Nu capturăm? Vreau să fiu un băiat rău și să capturez. Nu! Enemy kill! Monster fucker! Cookie fucker! Îmi lași viața, mi se încarcă și scutul imediat. Până mi se încarcă scutul mai iau un prost. Tu in rău și ne ducem în bază și vedem de unde putem lua viață. Cred că putem lua numai de unde am luat mai devreme. Să mergem rapid. Faster like a speed of light. Ești al meu, e bine. Nu! Am puțină viață și... Cookie! Cookies are malife, because cookies are malife. I love cookies. Do you love cookies? Să vedem pe cine mai luăm, pe cine mai luăm. Ai, care mai vrei să fii bușit? Așa e. N-am văzut pe unul aici. Uite-l. Uite-l, mânca mea. Three kill strike. Trick. Nu pot să. Insanity. Asta e, nu l-am. Dar o să te iau pe tine, domnule! Pentru că automobile și pentru că mi-a dat blasterul deja kill. Al câtelea suntem? Al patrulea, nu e bine. Trebuie să creștem ca o lalea frumoasă. Lale. Ca o lale. Alai, nu? E de la noi? Atunci, alai, tati! You are my cookie! You are my born cookie! All rabbits in the world are my cookie. Transformers are my cookies. Mouse random. Și... Fuck your bitch! Tu in a row. Locul 1. Numai 1. Suntem mereu pe locul 1, prăjiturelele mele. Așa. Sunt corporal. N-ar fi trebuit să fiu caporal? Fucking logic. PFC. Păi și înainte ce eram? Poate nu s-a updatat încă. Uite aici trebuie să mă dacă vreau hit ray. Flamethrower is my life.
În afară de voi, prăjiturile flamethrower este viața mea. Ah. Hești pa mici, dar nu-și dau. If there is a God, then why he let me die? 3 kill streak. Fuck this bitch forever. Râdem noi, râdem, dar ăștia sper de pula, sigur. 4 kill. Nu! Așa? Și inimioară, inimuță, life. Lipa, lipa cu... Prost, frate, prost, uite-i, frate, cum îi ia mișto. Așa m-a să bagi un semn, nu, eram afecat, nu este pune. Să mor tu. Alții. Ești nebun? Kill-uri simple. The fuck? Ah, m-a aruncat. Așa e și... Căsă, morții mătii, căsă. Uite, e un enemy fix lângă mine, dar n-am putut să ajung la el. Mai e unul chiar aici. Și fuck you, bitch! 6 kill streak. 6 kill. Cum ar veni în LOL. Sextakill. Heptakill. Octokill. Futu, mă încurcă, făceam 9. You bitch are burned! Noctokill, cum să spun? Ninokill, n-ar fi frumos să zic Ninokill, nu sună bine. Noctokill. Și acum, Tentakill! Nu se putea. Un Tentakill frumos, mă, așa, mă, frumos. Următoarea viață. Locul 1. Numai 1. Fraier! Kill din prima. Kill. Un kill. Bă, cred că fac heptakill-ul. Tentakill-ul. O să facem tentakill, bitch. Tentakill, it's my life. Nu. Shit. Tu in a row. Tetra kill. Să zic, triple kill, mă rog. Nu prea ar suna bine tetra kill. Bă, da, ar suna bine și tetra kill, dar există deja, de ce să-i schimbăm numele? Așa? Manelele, viețuca mea! Aia noastră asta. Așa, da. Nu ce m-am obișnuit cu vederea. The fuck? No. Nein. Ăsta e cu mine. Dacă știu că ăsta e cu mine, tot e în regulă. The fuck? Trebuie să mai stau puțin pe tușă. Tușă. Hai, bă! Nu facem și noi un tetrakill. Tetrakill se numește ăsta. Dacă îl dau 10, fac tetrakill. Dacă fac 10 kill-uri meciul ăsta, prăjiturilor, vă fac gameplay la... Vă fac 2 gameplay-uri pe zi. Din săptămâna.
Da, când o să fie săptămâna altfel și toate căcaturile o să filmez de 3 ori mai mult, cam câteva episoade pe zi. Și fuck this shit, cameră proastă. Fuck! Și cu lag cred că mă descurc. Frate, 5 kg și aveam lag. Mă rog, lag. Da, cum ar veni lag. Hai că m-am stabilizat. Ba, nu m-am stabilizat. Dar tot fac 6. Pentru că automobile! 6 kill. It's still burn. Ah, fuck, n-am putut să le iau. E, asta e. Ah, fuck, trebuie să urc. Și eu. Mereu leacă. Da. Heptakill. Heptakill. That whenever heptakill, hepta. Și punem pare că facem? Cât facem? Și fac. Ah, nu. Heptakillul nostru frumos, nu-l pierd. Nu. Fuck you. What can I do? Do, yes! 8 kill. 9. Așa e? Bă, ca e sări. Ce că sări, goși. Așa e și... Ah, fuck. Așa, dai. 9, no. Yes. Mă duc să-mi iau viața repede. Și... Tetrakill. Fuck! Tetrakill! Și cu Tetrakill încheiem și primul episod din seria cu Free Fall Tournament. Dacă v-a plăcut, dați share, like, subscribe și deveniți una dintre prăjiturele mele astăzi. Eu sunt Cookie Gaeli și v-am salutat. Pa!